Moldova este gata să achite Gazpromului 8,6 milioane de dolari din datoria de 709 milioane a Moldova Gaz, care era la sfârșitul lunii martie 2022. Despre asta a anunțat ministrul energiei Victor Parlikov, care a prezentat rezultatele auditului extern. Potrivit lui, auditorii au constatat că cea mai mare parte a restanței nu este confirmată prin documente. Totodată, premierul Dorin Recean, comentând această situație, a spus că Moldova nu va plăti datorii inexistente. Moldova Gaz a declarat că deocamdată nu se poate pronunța asupra concluziilor din document. Potrivit lui Parlikov, la sfârșitul lui 2021, datoria Republicii Moldova față de Gazprom era de 756 de milioane de dolari. Însă, între timp, o parte a acesteia a fost achitată și a ajuns să constituie 709 milioane de dolari. Auditul a constatat că pentru 276 de milioane de dolari nu există documente confirmative, iar 400 de milioane de dolari din datorie nu este executabilă. Ce înseamnă, în esență, să recunoști 709 milioane de dolari ca datorii, să o plătești, să-ți asumi responsabilitatea să plătești toată această sumă? Asta în mediu pentru o gospodărie, o familie conectată la gaz, asta înseamnă circa 1000 de dolari de familie. Cam atâta e suma. Totodată, auditul confirmă, și asta veți găsi și în textul auditului, că cea mai mare parte, partea leului, deci din această datorie, nu poate fi, deci nu este, fie nu au fost prezentate documente confirmative pe această datorie, fie această datorie nu este executabilă. Auditorii au solicitat documente confirmative pentru tot stocul de datorii. Apoi, din 709, pentru 276 nu au fost confirmate, deci nu au fost prezentate documente confirmative nici la Moldova Gaz, nici de la Gazprom. Încă 400 de milioane sunt neexecutabile, deci nu sunt, cum spun așa, nu sunt plătibile, deci, haideți așa, mai simplu, expirate. Atunci când tu deții o datorie și ea durează de mulți, mulți, mulți ani, periodic ea trebuie reconfirmată. Păi, suma asta de vreo 400 de milioane de dolari nu a fost reconfirmată de Gazprom în procedura necesară. Astfel, Chișinăul a înaintat o propunere către Gazprom de a achita suma de 8,6 milioane de dolari pentru a închide datoriile istorice față de concernul rus. Întrebat cum s-a ajuns la această cifră, ministrul a declarat că nu vrea să răspundă pentru că e mult de explicat. El a spus doar că cifra e rezultatul unei estimări complexe legate de datorii și șansele Chișinăului de recuperare a pretențiilor financiare pe care poate să le înainteze Gazpromului. Se propune ca să fie achitată o sumă de 8,6, echivalentul a circa 8,6 milioane de dolari la această etapă și toate subiectele astea să fie închise. Deci să fie rezolvată această datorie prin achitarea a 8,6 milioane dolari SUA. Asta este propunerea pe care am înaintat-o către Gazprom. Conform înțelegerilor, acest raport urmează a fi revăzut, inclusiv rezultatele lui urmează a fi aprobate în Consiliul de Observatori a Moldova Gaz. Vom vedea cum vor demara procedurile interne, dar asta este, spunem, poziția Guvernului Republicii Moldova și asta este ceea ce noi am înaintat ca și propunere. Mai departe, eu cred că există loc de discuții și așteptăm reacția Moldova Gaz și Gazprom. Parlikov a mai spus că Chișinăul admite că auditul nu va fi aprobat de Moldova Gaz pentru că majoritatea o deține Gazprom, dar a precizat că rezultatul servește drept bază pentru Moldova ca autoritățile să știe cum să abordeze această datorie. Și premierul Dorin Răcean a venit cu o reacție în urma rezultatelor auditului efectuat. Republica Moldova nu are de gând să plătească datorii inexistente și cetățenii Republicii Moldova, evident, nu trebuie să plătească facturile corespunzător.
Șeful de la Moldova Gaz a anunțat că a primit rezultatele auditului datoriei. Întreprinderea a comunicat că deocamdată nu poate să se pronunțe referitor la constatările, concluziile și aprecierile din document. În același timp, Vadim Ceban a menționat că, potrivit contractului, acest raport de audit trebuia coordonat în prealabil cu membrii Consiliului de Observatori al Moldova Gaz. Moldova Gaz constată că societatea nu este subiectul auditului respectiv, în timp ce obiectul acestuia îl reprezintă activitățile economico-financiare și datoria istorică față de furnizorul extern de gaze naturale. Totodată, în cadrul efectuării auditului, societatea a furnizat Agenției Proprietății Publice toate informațiile solicitate pe principii de confidențialitate. Pe de altă parte, în conformitate cu legislația actuală, precum și protocolul privind rezultatele negocierilor privind reglementarea aspectelor problematice în domeniul gazelor naturale semnat în octombrie 2021 la Sankt Petersburg, cu participarea viceprim-ministrului Guvernului Republicii Moldova, acest raport de audit urmează să fie coordonat în prealabil cu organele de conducere corporative ale companiei, și anume Consiliul de Observatori al Moldova Gaz, se arată în comunicatul companiei. Acum câteva zile, la o întâlnire cu femei de afaceri din Congaz, Găgăuzia, și președintele Maia Sandu a declarat că Republica Moldova nu are datorii de 800 de milioane de dolari față de compania rusă Gazprom pentru livrări de gaze. În octombrie 2021, în cadrul negocierilor dintre Moldova Gaz și Gazprom, s-a constatat că Moldova Gaz a acumulat o datorie istorică peste 700 de milioane de dolari. Concernul rus a cerut Chișinăului să recunoască restanța ca fiind a Moldovei și să o ramburseze în regim de urgență. Autoritățile moldovenești au declarat că vor recunoaște datoria doar dacă va fi confirmată de un audit independent, pe care urma să-l efectueze până în 1 mai 2022, după care se presupunea semnarea acordului de rambursare a banilor. Însă autorităților din Moldova nu le-a reușit acest lucru, conform declarațiilor vicepremierului Andrei Spânu, din cauza acțiunilor militare din Ucraina, companiile mari de audit nu au vrut să participe la tender pentru a nu-și trimite angajații în Moldova. Ulterior, mai exact, în august 2022, fără a fi organizat un concurs, Agenția Proprietății Publice a semnat cu două companii străine contractul de achiziționare a serviciilor de audit financiar și juridic independent al datoriei Moldova Gaz față de Gazprom. Cele două firme se obligau să facă verificările până în 30 ianuarie 2023, după care termenul a fost extins de câteva ori. Astfel, serviciile au costat circa 1.150.000 de euro. Inițial, prețul a fost de 850.000 de euro, dar firmele au făcut verificări suplimentare, astfel că au mai înaintat o factură pe care guvernul se gândește cum să o gestioneze, a mai spus ministrul Parlikov. Amintim că, potrivit unui audit paralel al Curții de Conturi, datoria Moldova Gaz față de Gazprom, în 31 decembrie 2021 se ridica la 590 de milioane de dolari, iar cea mai mare parte a restanței s-a format în perioada anilor 2011-2015.